În acest video doresc să vă povestesc de câteva erori frecvente pe care le putem întâlni în programele noastre. Destul de des se întâmplă să uităm să punem punct și virgulă la finalul unei instrucțiuni. Așa că voi șterge punctul și virgulă de la finalul instrucțiunii cout 1.2 și rulând vom observa că avem o eroare, acest pătrățel roșu care apare totuși cu o linie mai jos, iar în partea de jos avem și o explicație, și anume că lipsește un semicolon. Așa că voi pune înapoi punctul și virgulă și lucrurile au revenit la normal. O altă eroare, dar pentru care nu se va genera pătrățelul roșu, este să nu separăm corect variabilele pe care le afișăm. În loc să punem A mai mic B, să le separăm prin virgulă. Nu va da eroare cu roșu, dar va afișa doar prima variabilă, deci doar pe A o să-l afișeze. Readucem codul la starea inițială. O altă eroare pe care o văd frecvent este să uităm să declarăm toate variabilele pe care le folosim. De exemplu, să uităm să-l declarăm pe B, să zicem doar int A. Și atunci vom primi o eroare și dacă vom citi în partea de jos, va spune că B was not declared. Așa că îl voi declara și pe B, îl pun înapoi în listă. Programul a revenit la starea inițială. Alte erori pe care le putem întâmpina, să ștergem și using namespace std și atunci nu va recunoaște instrucțiunea cout, deci în dreptul acestei instrucțiuni vom avea o eroare roșie. Același lucru și dacă vom șterge include iostream. Nici acum nu va recunoaște instrucțiunea cout. Erorile mai periculoase sunt acelea care nu fluieră. De exemplu, facem toate calculele corecte, dar uităm efectiv să punem instrucțiunile de afișare. Deci nu afișăm nimic și nouă ni se va părea că nu funcționează programul. Dar de fapt noi am uitat un singur lucru, să afișăm rezultatul.